Clopotele, Edgar Allan Poe. Clopoței de sanie, clopoței de argint. O, ce lume de încântări e înduiosul lor alint! Cum clinchesc, clinchesc, clinchesc în văzduhul nopții reci, de când stele ce clipesc sus pe cer din ochi clipesc cu descântul lor de veci și se prind în mers, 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 într-un fel de runic vers, într-o tintinabulare muzical doinind din ei, clopoței, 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 clinchete și singhete de clopoței. Clopote de nuntă, clopote de aur, o, ce lume fericită în armoniosul lor tezaur, și pe al nopții dulce vânt cu mâșcânt al lor de scânt. Și din notele risipă, dinpreună ce cântare se înfiripă pentru turtureaua ce ascultă cu aripă peste lună. Din sonorele calicii, ce talaz masiv de eufonice delicii, ce de hohote, ce de clocote, cum rostogolește în șopote răpitorul ritm de clopote, cântecul și încântecul de clopote, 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 clangătul și zangătul de clopote. Clopote de alarmă, clopote de aramă, ce fantastice terori turburarea lor proclamă și într-al nopții aspru vânt, cu ce spaimă ne-nspăimântă, prea îngrozite spre a grăi, pot răcni, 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 în discordie nebună, într-o aprigă chemare de a da ajutor la foc, într-o înfruntare adusă surdului, sălbaticului foc, ce se urcă sus, mai sus, cu-n dor bea de nenoroc, și o încordare alucinantă spre a stinge acum, acum sau niciodată, palid, închipata lună. O, oh, clopote, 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 ce poveste spun înfricoșatele lor șopote și ce vaier, cum mai sună, bat și rag, ce de spaime aruncă în larg în sânul tremurătorului aer, ci urechea deslușește într-un huiet, într-un vuiet, cum primejdea se învolbură și crește, ci urechea prinde în șopote dintr-un hohot, dintr-un tropot, cum primejdea se afundă și dă-n clocote, în afundul și în clocotele furiei de clopote, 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 în țipătul și strigătul de clopote. Clopote de îngropăciune, clopote de fier, ce solemne gânduri cântă în prohodul lor sever și într-o noapte fără vânt, de ce spaimă te înspăimântă cu al glasului patetic freamăt, căci un sunet izbucnit din gâtlejul lor dogit e un geamăt. Clopotarii, clopotarii sus în turle peste arii, singuri stând, cei ce sună, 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 melancolicul comând se simt mândri să ne pună peste inimi un mormânt. Ei nu-s oameni și nici fieri, nu-s bărbați și nici muieri, ci-s furtună. Craiul lor e cel ce sună și el tună, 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 tună un paian de clopote. Sânul lui e în zvocote de acest paian de clopote, iar el joacă, joacă în hohote și se prinde în mers, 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 într-un fel de runic vers, cu sunetul de clopote, clopote, cu tunetul de clopote. Și se prinde în mers, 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 în funebre ropote, într-un vesel, runic vers, cu dangătul de clopote, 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 cu bocetul și mugetul de clopote.